Tatăl bătrânului Ca se temea că războiul îl va zdrobi și pe el, dar socotea că, la fel ca orice furtună, războiul distruge haotic, la întâmplare, smulge acoperișurile caselor, lăsând în apropiere gospodării neatinse și poate tocmai pe a lui o va cruța. Datorită profesiei sale, tatăl bătrânului Ca se temea de război, mai ales pentru că îi distrugea ceea ce clădea. Cunoscut arhitect cu mult înainte de război, tatăl bătrânului Ca avea viziuni de coșmar despre ruine pe locul caselor ridicate de el. Era ca o boală incurabilă, un cancer al viselor. În fiecare noapte, țipete, transpirație, sculat, bătăi de inimă. Nici soția nu mai făcea față. Uneori se muta în camera copiilor, susținând că nu mai poate suporta aceste treziri în toiul nopții, că dorește să doarmă, în sfârșit, ca orice om normal. Tatăl bătrânului Ca îi supraveghea pe muncitori în mod riguros, făcea zeci de măsurători suplimentare în clădirile finisate, vizita casele de mult locuite și întreba pe locatari dacă nu au observat fisuri, crăpături, spărturi, fiindcă dedesubt sunt mine, au loc alunecări. Mai bine să verificăm totdeauna dacă nu s-a surpat ceva. Uneori este de ajuns o mică spărtură, abia perceptibilă, o fisură întencuială și de la ea începe catastrofa. Îi întreba pe oameni cu pasiunea unei mame grijulii până ce, cu timpul, aceștia deveniseră morocănoși, obișnuiți ca el să vină la un anumit interval de timp și să dea roadă caselor. Fără a mai aștepta întrebarea, prin ușa întredeschisă, îl asigurau că nu a plesnit nimic, că nu s-a îndepărtat nimic de la pilonul de bază. Vă mulțumim pentru grijă, la revedere! Iar când a izbucnit războiul, aștepta doar să-și vadă visul cu ochii, aștepta să cadă casă după casă, își reproșa lipsa rușinoasă de imaginație, căci ar fi putut să consolideze bolțile de la subsol, să le adapteze la funcția de adăposturi antiaeriene. Cum e posibil ca arhitecții dintr-o țară care s-a ridicat din ruinele unui război încheiat de curând să nu proiecteze subsoluri ca adăposturi? Cum e posibil ca oamenii, după fiecare război încheiat, să devină îndată siguri într-un mod atât de irresponsabil că acesta a fost absolut ultimul? Că noianul de grozăvii trăite nu mai dă voie nimănui să pornească un alt război. Cum e posibil ca oamenii, în naivitatea lor, să nu vadă că noianul de grozăvii produce un noian de grozăvii și mai mare, că războiul se duce fără încetare în sufletele otrăvite și că aceste suflete otrăvite au ca scop în viață extinderea războiului asupra tuturor, au ca țel otrăvirea tuturor. Tatăl bătrânului Ca nu l-a lovit niciodată pe nici unul dintre copiii săi. Mama bătrânului Ca era aspră, era răutăcioasă, era neînduplecată, dar cât timp a trăit tatăl bătrânului Ca, dădea vina pe el pentru aplicarea loviturilor educative. Lui îi reproșa nepriceperea educativă, din cauză că tatăl bătrânului Ca nu recurgea niciodată la bătaie. După moartea lui, mama bătrânului Ca era de acum prea slabă pentru a mai putea să-și altoiască pruncii mari. Tatăl bătrânului Ca niciodată nu pomenise că ar fi încasat-o vreodată de la tatăl său. Niciodată nu pomenise că vreunul dintre frații săi ar fi mâncat bătaie acasă. Mama bătrânului Ca avea vânătăi de la tatăl ei numai din cauza palmelor lui bătătorite de muncă, numai din cauza îmbrățișărilor lui îngrozitor de stângace, prin care dorea să-și recompenseze fiicele în urma absenței îndelungate de acasă. Bunicul Alfons îi dezarma pe adulți, pe femei și pe copii doar din priviri. Tuturor le era teamă să îi se împotrivească, toți îl ascultau întotdeauna
dar nimeni nu a simțit niciodată forța brațului său, cu care se spunea că smulgea copacii pentru a face scobitori din ramurile lor. Niciun fel de urme, niciun fel de tradiție, totul în zadar. Înainte era altfel. Bătrânul K mi-a dat puiul negru, lățos, terierul Kerry Blue și pe urmă ce, cățelul creștea, creștea și dimensiunea pedepsei corporale aplicate, de la ziar la vergeaua de cauciuc, până la bici, acel bici atât de universal încât de funcțional, pentru că, în același timp, deși nu dintr-o dată, cu ajutorul lui, puteau fi educați puiul de rasă Kerry Blue și copilul de rasă umană. Acel bici trebuie să fi avut mirosul său, fiindcă bătrânul K, înainte de a trece la ședințele educative, fie față de cățelușă, fie față de mine, ne băga sub nas biciul și ne cerea să-l mirosim. Tremurând ușor, excitat de putere, nemai putând să aștepte clipa în care va aplica primele lovituri, spunea, hai, miroase! Și, deși nu simțeam nimic, pentru că, de cele mai multe ori, aveam nasul înfundat de lacrimi, biciul trebuie să fie avut mirosul său. Cu siguranță, nasul de câine era în stare să-l identifice. Cu siguranță, porunca de a mirosi era adresată mai curând câinelui. Dar, de vreme ce metoda educativă s-a dovedit universală, merita să fie folosită cu deplină consecvență și pe copilul de rasă umană. Așadar, îmi cerea să miros și abia după aceea mă bătea. Biciul avea o structură compactă, densă. Durerea se instala de-a binelea după prima lovitură. În principiu, această primă lovitură ajungea pentru toată ziua. Ba chiar, mai mult, în principiu, această lovitură ar fi fost de ajuns pentru prima dată pentru toată viața, dar nu puteam să explic asta bătrânului K. Puteam doar să țip, tată, nu da, de fiecare dată la fel, dar bătrânul K nu mă lua în seamă. Noi puteam explica, iar el nu putea ști că o singură lovitură cu acest bici era de ajuns ca toată ziua să nu te poți așeza, ca toată noaptea să nu te ia somnul, ca toată ziua următoare să eviți privirea omului. Nu putea ști asta, căci niciodată nu fusese lovit cu acest bici, deși acest bici avea tradiția sa, deși greutatea lui, eficiența și, firește, chiar și mirosul îl cunoscuseră câteva animale mai mari. Ei bine, eu am fost primul dintre puii cu rasă umană care a simțit tradiția acestui bici, care a memorat durerea pe care biciul o producea și pe care o producea, odată cu el, bătrânul K, fiindcă nimeni nu îndrăznise să pună mâna pe el, fiindcă nimeni nu venise niciodată în minte să-l ia în mână pentru a-l folosi în acest scop, un scop, scuzați, comparația, educativ. Doream să izbucnească războiul, așteptam să izbucnească un război, măcar pentru câteva zile. Aș fi intrat în armata dușmană, cele în care ar fi luptat bătrânul K. Și chiar dacă nu ar fi luptat în niciuna, dacă s-ar fi ascuns pe undeva, încercând să se salveze, eu m-aș fi aflat în armata dușmană și aș fi executat ordinele. Iar unul dintre ordine ar fi fost să trag în adversari. Atunci, în numele legii, aș fi putut veni acasă și l-aș fi împușcat pe bătrânul K. Apoi războiul putea să se încheie. Îl așteptam, din păcate, ultimul dintre cele pe care le cunosc s-a încheiat definitiv, cu mai mult de un sfert de veac înainte de a mă naște. Eram un copil al păcii. La școală cântam cântece despre pace. Făceam serbări în care era slăvită pacea, să nu mai fie niciodată război. Scriam pe baniere. Chiar și bătrânul K
În momentele de reflecție educativă spunea: voi nu ați cunoscut războiul, mucoși, răsfățați. Ce bătaie vă trebuie? Nu vreți să haliți pricăjiților, fiindcă nu știți ce înseamnă foamea. Cum v-aș fi mai educat eu pe voi? Așa le spunea bătrânul ca celor pe care nu-i fusese dat să-i educe, de exemplu, copiilor vecinilor pe stradă, care băteau mingea sau îl imitau din spatele tufișurilor, când plimba câinele prin cartier, sau celor care, după obiceiul școlăresc, mă vizitau de ziua mea de naștere și nu prea mâncau sandvișurile pregătite de mamă. Așteptam așadar războiul, poate s-ar fi pornit vreunul ca să pot să-l cunosc și, cu toate, ocazia să-l împușc pe bătrânul K. Între timp, istoria era generoasă cu noi, după cum spunea bătrânul K. Eram niște răsfățați, ar fi trebuit să-i mulțumim lui Dumnezeu că nu am cunoscut războiul, cum spunea bătrânul K. Ah, de altfel, nici așa nu am fi supraviețuit, fiindcă niște sfrijiți ca noi nu ar fi avut dreptul să supraviețuiască. Prin război trec doar oamenii cu voință puternică, spunea bătrânul K, iar eu mă tot minunam de unde știe asta, fiindcă s-a născut în timpul războiului și, înainte de a învăța să meargă bine, războiul se terminase. Firește, cineva puternic, tare își înzestrat, cu voință puternică, l-a ajutat să reziste. Cu siguranță a fost tatăl său, dar nu l-am întrebat, nu am vrut să-l irit. Doream doar ca pentru o clipă să izbucnească un mic război, fie și în orașul nostru, o insurecție, ceva a unor împotriva altora. Și bătrânul ca ar fi fost unul dintre ei, iar eu aș fi fost unul dintre ceilalți. Și primul și ultimul dușman pe care aș fi fost în stare să-l împușc ar fi fost bătrânul ca. Apoi, insurecția s-ar fi încheiat, s-ar fi instalat liniștea, s-ar fi împăcat unii cu alții, iar ziarele ar fi fost informate că a dispărut doar un singur om, adică nu mare lucru. În război dispar milioane de oameni. Din păcate, istoria ne răsfăța, ne-ar permitea să creștem în condiții de pace, spunea bătrânul ca, să creștem la temperatura camerei, de aceea nu puteam să ajung o om de nădejde, pentru că o duceam prea bine. Bătrânul ca vorbea la persoana a doua plural, atunci când nu mă făceam vinovat de ceva care să atragă după sine pedeapsa, când nu-și amintea de nicio pedeapsă din urmă, când nu putea să invoce nimic de felul ăsta, atunci, în loc de bici, recurgea la proverbe zicând: nimic nu o să iasă din voi, n-aveți chef de învățat, numai la prostii vă stă gândul. Doamne, ce mai odrasle, le vezi și nu te mânii, niște mucoși fără niciun rost. Dacă ar fi dați pe mâna mea să-i educ altfel, ar cânta: fiule, nu uita, cine nu-și ascultă mama, tatăl, nu o să ajungă bine. Ține minte, ce n-aveți la tinerețe, nu o să știți la bătrânețe. Eu, la vârsta ta, nu duceam așa bine, trebuia să muncesc să-mi câștig pâinea. Ține minte, voi trebuie să fiți ținuți din scurt, poate că ar ieși ceva din voi, dar așa, ce să mai vorbim? Așa ne vorbea nouă, eu fiind singurul reprezentant ascultător. Eram ascultătorul generației mele, dar cu auzul, fiindcă nimeni nu-mi dădea cuvântul. De altfel, nu doream cuvântul, doream doar un război, o carabină, doream doar să-i fac bătrânului ca un al treilea ochi în numele legii, ceea ce, în condiții de pace, era imposibil. În condiții de pace, copiilor nu li se dau carabine. Altceva era în timp de război,
cel mai bine în timp de insurecție. Am văzut monumentul unui mic insurgent. Cu siguranță a alergat cu carabina și a tras în dușmani. Poate chiar a împușcat mai mult de unul și de aceea i-au ridicat un monument. Eu nu-mi doream un monument, nu doream să trag în nimeni în afară de bătrânul K, fiindcă fără carabină eram lipsit de apărare, fără război eram vulnerabil. Dacă l-aș fi împușcat la temperatura camerei, aș fi devenit ucigaș de tată, iar bătrânul K îmi spunea: ține minte, cine ridică mâna asupra tatălui sau a mamei, aceluia mâna îi se va usca. Când nu făceam nimic care ar fi trebuit să fie pedepsit, când nu-și amintea de nici una din pedepsele așa zis restante, când nu putea invoca nimic de felul ăsta, bătrânul ca în loc de bici recurgea la proverbe: ciorba sănătoasă îl face pe bărbat cât o casă, zicea, punându-mi în fața farfuria cu ciorba lui preferată, vărsată dintr-o pungă de folie cumpărată în apropiere de strada Smentarna, încălzită și dreasă cu cartofi înăbușiți. Acesta era felul de mâncare servit atunci când, din anumite motive, mama pleca de acasă, când, din anumite motive, însuși bătrânul ca trebuia să pregătească repede prânzul. Ciorba de cartofi și ou este baza, este felul așa zis de bază pentru cei care nu vor să fie pricăjiți, iar tu nu vrei să fii pricăjit, zicea el mâncând ciorba preferată, care pe partea mea de masă se răcea. Amânam, fiindcă pentru mine nu era felul de bază, pentru mine era ceva mai mult decât absența prânzului, era un prânz pe care trebuia să-l consum oficial în acompaniamentul înțelepciunii părintești, iar apoi neoficial pe furișul, cât mai în liniște și mai ales atent, să-l vărs în toaletă. O, da, bătrânul ca în loc de bici recurgea uneori la proverbe, dar când își amintea de vreo pedeapsă restantă, tăcea. Încet, pe neobservate, deschidea dulapul și scotea ușor de pe cuier biciul, ca să nu adulmec la timp primejdia, pentru că, dacă aș fi adulmecat-o, ar fi trebuit mai întâi să mă alerge în jurul mesei și aveam o masă mare. Nu-i plăcea să mă alerge, fiindcă eram agil. Obosea, dar loviturile lui după aceea nu erau mai slabe. Dimpotrivă, furios că, instinctiv, eram în stare de o asemenea măruntă doză de rezistență, că alergam prin cameră, făceam eschive, mă barigadam cu scaunele, obligându-l în felul acesta la efort, deși obosit, mă bătea apoi și mai necruțător și mai riguros și mai metodic, oh, cât când în sfârșit mă prindea atât de surescitat de alergare, încât uita de numărătoare, nu mai socotea loviturile date, așa cum avea obiceiul, așa că nu mai știam câte anume va trebui să rabd, mă bătea nu din cauza vreunei pedepse restante, ci pentru că m-am opus. De ce l-ai bătut? Îl întreba mama pe bătrânul ca, încet, moale, de parcă în același timp l-ar fi întrebat și dacă în general are voie să-l întrebe, fiindcă ea însăși se simțea abătută. Așadar, abătută îl întreba pe bătrânul ca, întrebător, cu o voce plângăcioasă, frântă de suspine și de poticniri. Dar bătrânul K nu suporta lacrimile îndreptate spre el, fiindcă pentru lacrimi ar fi putut doar să-și ceară scuze și nu știa să-și ceară scuze, fiindcă ar fi putut să o roage să nu o mai lăcrimeze, dar nu știa să o roage. Adică se mai întâmpla ca bătrânul K să se apuce să o roage sau să-i ceară scuze, se mai întâmpla să se scuze sau să o roage în serie,
dar îi lipsea priceperea. Totdeauna cuvintele lui sunau atât de fals, parcă nu erau la locul lor, dar bătrânul K, asemenea unui pianist beat, care se încăpățânează să execute un studiu complicat și cu cât se încurcă mai tare, cu cât nimerește mai rar clapele potrivite, cu atât mai insistent reia piesa de la capăt. Bătrânul K îi cerea scuze mamei atât de des încât cuvintele lui își pierdeau rostul, se goleau de des. Mama suferea, din păcate, de o destul de lentă transformare în materie de stare sufletească și în timp ce bătrânul K considera că toate tensiunile s-au dus, ea încă mai rămânea încordată din cauza amărăciunii, iar când aceasta începea să dispară încetul cu încetul, el, obosit de lingușeală, intra din nou în faza de mândrie. O scotea iar din șanț. Într-atât nu se potriveau unul cu altul încât cum aș fi putut eu să ocup un loc privitor între ei. De ce l-ai bătut? Îl întrebă mama cu timpul tot mai tare. Timpul îi dădea curaj, dar îi răpea din speranțele, de aceea deznădejde era stimulul de bază. Cu timpul întreba tot mai clar, fără lacrimi înghițite, fără tremur în glas, cu un buchet de înjurături scoase pe sub nas, într-o parte pentru sine, apoi aruncate de-a dreptul, constituind ulterior singurul ei scut și spadă. Pentru că mama nu avea vorbe meșteșugite, bătrânul ca dintr-o singură propoziție, cântărită și îndreptată direct la țintă, îi anula limbajul. Îl scotea din gură și mama rămânea fără grai sau mai curând cu un grai mort anesteziat. Până la urmă, ea nu mai spunea o vorbă câteva zile, căutând oarecum o formă pentru a se trezi. Credea că poate visează viața stând pe partea nepotrivită, dar nu reușea să se răsucească. Așa că venise timpul blestemelor și timpul bătrâneții, într-atât se contopiseră între ele. Eticheta devenise etichetă și se desprinsese de pe ea așa cum cade de pe o sticlă azvârlită în ploaie. Multă vreme n-au avut pretext cei mari, la care m-am înfățișat pentru aproape un an întreg, pentru a cunoaște măcar un pic disciplina înainte de a merge la școală, cum spunea bătrânul K, ca și când disciplina trebuia să o caut în afara casei. Cei mari, spre a căror surprindere am apărut drept colegul vostru cel nou, multă vreme n-au avut pretext. M-am studiat, m-au măsurat cu privirea, m-au adulmecat prudent săptămâni la rând, dar nu aveau pretext. Le lipsea impulsul care să le fi dat curaj. Le lipsea prilejul univoc ca să-mi arate ei să mă respingă, să mă muște. Abia balul mascat, prima mascaradă din viața mea, prima distracție oficială din viața mea, abia acel bal le-a oferit prilejul, abia în timpul acelei distracții a avut loc delimitarea definitivă, separarea mea. Până atunci, acele ființe de 6 anișori nu știau ce simt, nu erau în stare să definească. Aveau nevoie de un model, de o regulă, de un exemplu. Până atunci, presimțirea lor era la fel de departe de conștiința deplină ca și bastonașele literelor desenate în caiete. Până atunci, până la acel bal, simțeau că sunt altfel, dar nu știau ce înseamnă asta și nici ce decurge de aici, nici ce să faci, ce să spui, cum să rostești cuvântul altfel. Trebuia să mă deghizez în ceva, așadar, când mama m-a întrebat prima oară cine vreau să fiu, i-am răspuns cu o voce care mai târziu niciodată nu va mai fi răsunat atât de lipsită de griji. Curo Jimenez.